Salut și bine ai venit la CMB Gol România! Eu sunt Vlad, iar astăzi o să facem un antrenament în casă special pentru fotbaliști. Prin acest antrenament o să lucrăm la forță și creșterea masei musculare a întregului corp. Dacă îți dorești să-ți ajuți prietenii și colegii de echipă cu un antrenament de forță pentru acasă, nu uita să distribui acest video și să te abonezi canalului. Așadar, acest antrenament special pentru fotbaliști o să-l începem de jos în sus și o să lucrăm prima dată picioarele. Pentru acest antrenament și pentru partea picioarelor aveți nevoie doar de un scaun și de greutatea corpului. Haideți să dăm drumul la treabă! După cum ați observat în indicațiile de pe ecran, avem o serie de exerciții explozive și ușoare. Este foarte important la genuflexiuni să coborâm încet și ușor, iar ridicarea să o facem cât mai exploziv. De asemenea, concentrați-vă pe corectitudinea exercițiului, controlați mișcarea și păstrați-vă echilibru. Trecem acum la abdomen. Pentru aceste exerciții aveți nevoie de o greutate și o salteluță. În cazul în care nu dețineți aceste două obiecte, folosiți-vă de o sticlă de apă sau un prosop.
Puteți face absolut cu orice. Nu aveți neapărat nevoie de aceste mânere, puteți face fără mânere. Nu aveți nevoie de o asemenea greutate, o puteți schimba cu o sticlă de apă, salteluța, o puteți scoate definitiv sau înlocui tot cu un prosop sau chiar să faceți pe covor. Deci toate aceste exerciții le puteți face fără aceste instrumente. De asemenea, pentru spate avem nevoie de o greutate sau o sticlă de apă, cum am mai zis, și o bandă elastică ce poate fi la fel de bine înlocuită cu un prosop. Pentru piept și brațe o să începem cu 4 exerciții de flotări. Pentru flotări folosesc aceste mânere. În cazul în care le aveți, sunt foarte folositoare pentru a scoate tensiunea din încheieturi. Dacă nu, faceți flotările absolut normal cu palma pe sol. Așadar, sunt 4 exerciții, haideți să vedem cum le executăm. Așadar, acestea au fost exercițiile ce vi le-am prezentat în acest program de antrenament. Faceți acest circuit de 2 ori și puteți să vă antrenați de 3-4 ori pe săptămână în funcție de cum vă simțiți voi. De asemenea, dacă este prea greu și sunt prea multe exerciții, puteți scădea din numărul de exerciții, puteți scădea din numărul de repetări, puteți să faceți pauză mai lungă, puteți implementa pauze mai dese între exerciții și așa mai departe, în funcție de nivelul vostru de pregătire. După acest antrenament, am să mă folosesc și de un black roll sau o rolă pentru o recuperare și o regenerare mai rapidă și mai bună. Dacă vreți să vedeți cum mă folosesc de acest obiect, lăsați în comentarii și am să fac un video și pe această temă. Așadar, acesta a fost antrenamentul de astăzi. Nu uita să dai un share prietenilor tăi, să te abonezi canalului, să apeși pe clopoțel pentru a fi notificat de fiecare dată când postezi, iar în secțiunea de comentarii poți să-ți lași părerea despre acest antrenament. De asemenea, dacă ai întrebări, poți să mă cauți pe Instagram, o să apară Instagramul aici jos. Și de asemenea, tot în secțiunea de comentarii poți să-ți lași ideile, ce ai mai dori să vezi, ce tipuri de antrenamente, poate dorești să vezi un antrenament cu mingea în casă sau cu benzile elastice sau mai știu eu ce idei ai. Așa că până data viitoare doresc mult succes, ceau!